Investind în perfecționarea managerială și adaptarea la nevoile pieței, fermierii își pot asigura un venit decent. Este dovedit că formarea și perfecționarea abilităților antreprenoriale reprezintă cel mai bun și durabil răspuns la criza multiplă cu care se confruntă astăzi agricultura. Drept pentru care Clubul Fermierilor Români a lansat programul Antreprenor în Agricultura 4.0, ajuns la 3 serii de absolvenți. Crearea unui plan de dezvoltare sustenabilă a propriei afaceri agricole, cu impact imediat în creșterea performanței și alinierea la tendințele actuale, prin includerea digitalizării și a reglementărilor de mediu, reprezintă obiectivele principale ale programului care vizează creșterea performanței și competitivității fermierilor din România prin transformarea propriei afaceri într-un model de business sustenabil. Cursurile pe care le-am avut și simulările pe care le-am avut în cadrul programului ne-au ajutat foarte mult să ne cunoaștem pe noi și să descoperim niște avantaje pe care le avem pe piață sau pe care le am pe piață, care mă pot ajuta în activitatea pe care o am. Unindu-ne forțele și unindu-ne cunoștințele, putem să găsim soluții reale pentru nevoia noastră sau pentru nevoile noastre. Ați fost 15 cursanți, dar iată că între voi s-a legat o prietenie și până la urmă ați creat o comunitate și pasul următor, spun eu, ar trebui să fie o colaborare. Nu zic un business neapărat, dar o colaborare trebuie să fie legată între voi. Așa, da, într-adevăr s-a creat o comunitate între noi și colaborarea pe care o avem și care am început-o cu câțiva membri deja din cadrul grupului de lucru pe care l-am avut și a programului Tineri Lideri pentru Agricultură, dar și Antreprenor 4.0, își dorește, de fapt, ca să aducă în atenție și să construiască parteneriate de durată. Și eu deja sunt într-un parteneriat format în urma acestui program. Și mă bucur pentru că am descoperit oameni și am descoperit produse care pot fi aduse în continuare în atenția noastră. Care ar fi ocupația, fermier deja sau în curs de devenire? Sunt deja fermieri, sunt colegi mai mici de-ai mei din programul Tineri Lideri pentru Agricultură, care au posibilitatea să vândă. Acum au și un canal de vânzare și ne focusăm pe asta ca să putem dezvolta cât mai mult comunitatea noastră și automat să venim cu prezentarea produselor noastre și prezentarea și ofertei, că până la urmă trebuie să știe și care e oferta și care e cerința. În linie și adunăm un curs cu multe beneficii. Într-adevăr este un curs cu multe beneficii. Beneficiile probabil le vom sesiza mult mai aplicat sau mult mai real în momentul în care ne vom întoarce în câmpul muncii, în momentul în care ne vom reîntoarce în activitatea noastră, vom începe noul sezon agricol. Însă vreau să recomand tuturor tinerilor, tuturor femeilor, dacă au curaj să se avânte în acest sector, să o facă cu multă încredere și cu multă dorință de a dezvolta și de a contribui la domeniul acesta. Acest curs s-a desfășurat pe o perioadă lungă. Au fost 6 sesiuni, câte o săptămână, 5 zile. Deci în o perioadă foarte vastă în care am acumulat informații noi, am reîmprospătat informațiile pe care le deținem și am consolidat relații cu ceilalți parteneri de participanți la curs. Gândul cu care plec de aici este un gând către viitor, este un nou target pe care trebuie să-l aplic în fermă. Avem deja direcții create, idei și target către care vom merge. Credeți că acest curs, utilitatea acestui curs care vine, iată, într-o perioadă destul de tulbure, ceea ce înseamnă agricultura în toată Europa, strict vorbind despre noi, până la urmă, credeți că informațiile acumulate, cunoștințele acumulate, iată, la acest curs, sunt folositoare în această perioadă? Desigur, sunt informații actualizate, sunt informații și despre evenimentele care se desfășoară în acest moment, sunt informații foarte binevenite și sunt informații pentru viitor. Nu deții informații, nu poți să acționezi în cadrul zilei de mâine.
Spuneați că aici ați creat legături, ați creat o comunitate până la urmă cu cei care au făcut aceste cursuri. Ați interacționat deja, ați încheiat, poate nu chiar afaceri, dar măcar ați făcut ceva schimb de experiență? Desigur, am făcut schimb de experiență, am cunoscut oameni din diverse zone ale țării, am cunoscut fermieri ca și mine din partea Moldovei, din Banat. Da, am făcut schimb de idei, de interacțiuni, de cărți de vizită, iar partea cu business-ul urmează. Având în vedere că cursul s-a desfășurat într-o perioadă în care noi în agricultură putem spune că suntem un pic mai relaxați, a fost foarte bun. Aveți deja acumulată o experiență și totuși, iată, ne reîntoarcem la cursuri Antreprenori în Agricultură 4.0. Tot mai aveți nevoie de cunoștințe acumulate. Desigur, tot timpul sunt noutăți, tot timpul trebuie să fii, cum spunem noi mai clasic, cu picioarele pe pământ, astfel încât să știi ceea ce se întâmplă, să știi de unde pleci și unde trebuie să ajungi, în special pe ce căi trebuie să mergi ca să-ți îndeplinești obiectivele propuse. Iar fără informație nu poți să ajungi acolo sau poți ajunge, dar cu costuri suplimentare, cu efort financiar, efort fizic. În ceea ce privește acest program, cum am spus și în deschidere, am fost destul de sceptic. De fapt, sunt o persoană destul de sceptică, analizând toate pasurile care le fac în meserie și în viață. Pe mine, cum am spus, cred că am avut cel mai mult de câștigat din aceste cursuri, pentru că au fost niște cursuri care pe mine m-au făcut să înțeleg cum ar trebui să-mi conduc afacerea, care sunt pașii de la cei mai mici la cei mai mari, prin care ar trebui să-mi întocmesc un plan de afaceri, un plan de culturi, să-mi menajerez cheltuielile, chiar și cum să interacționez cu oamenii din subordine, pentru că fiind și zootehnic și agricultor, am fel de oameni în subordine de diferite clase. Iar începând de la cursul de fiziologie, prin a citi omul, până la cursul de marketing și de a învăța a mă vinde, mi-au fost foarte de folos și chiar am să le pun în practică în afacerea care o dețin și care o administrez. În urma acestor cursuri, cu ce noi idei vă întoarceți acasă? Cu multe idei. A fost chiar un curs foarte interesant și a deschis minte. Mai ales pentru mine, eu nu am avut o experiență foarte mare în domeniu, am crescut mult din punct de vedere acest aspect. Cum vedeți acest concept de dezvoltare a afacerii înainte de aceste cursuri? Cum îl vedeți acum? Păi e normal că îl vedem diferit din toate punctele de vedere. Venind aici avem o altă cunoștință pentru că vin antreprenori, vin oamenii specializați care să ne îndrume, atât lectori și cât profesori, cât și parteneri din business, oarecum. Și normal că îl vedem mult mai bine. Înainte îl vedeam cu o altă perspectivă, dar să zic așa, totuși nu este mare diferența, pentru că odată ce am început să vin aici, perspectiva a fost de acolo că am început de jos și vreau să duc mai sus accesând acest curs. Un prim plan a fost planul cât am putut să ajung aici. Iar de aici încolo urmează să îmi pun în valoare ceea ce am învățat cu adevărat aici. Adică am înmagazinat tot, am stocat ca un fermier, cum se spune, am stocat, dar acum e momentul în care trebuie să vând, să-mi vând foarte bine informațiile, să zic așa, acumulate, dar punându-le în practică cel mai mult. Care au fost principalele module ale acestui curs și care v-a plăcut cel mai mult? Păi nu putem să spunem că ar fi unul, doar unul. Sunt toate sunt foarte, foarte bune ceea ce facem noi. Începând de la fizionomie, începând de la business, începând de la tot, ce să zic. Pentru mine totul e un cumul foarte bun. Cum ați venit și cum plecați de aici, de la acest curs? Bună întrebare, da. Am venit cu un bagaj de cunoștință, cum au venit toți cei de aici, pentru că noi considerăm că toți cursanții sunt niște oameni buni în ceea ce fac și sunt niște oameni de calitate, care aduc un plus valoare domeniului în care activăm, dar cred că fiecare din noi plecăm cu un mare avantaj și acela de a
gestiona mult mai bine resursele pe care le avem la dispoziție, pe care le aveam și înainte, dar pe care nu le analizam la fel de bine și nu obțineam aceleași rezultate la fel de bune. Am plecat de la acest curs cu foarte multe cunoștințe, cu foarte multe îmbunătățiri în capacitatea noastră de analiză și cu siguranță plusul pe care îl vom aduce în acest segment va fi unul semnificativ în anii ce urmează. Consider că este un proiect pe termen lung, un proiect care va aduce beneficiile în următorii ani în agricultură, dar cei 15 care au fost astăzi, seriile dinainte și seriile următoare, cu siguranță își vor pune amprenta în calitatea segmentului de agricultură din România. Întors acasă după 20 de ani și rupt de realitatea românească. Am activat în agricultură până în anii 2000, știam realitatea de atunci, am emigrat, m-am reîntors, total diferită. Pentru mine a fost un up-to-date și să vedem puțin în viitor ce se va întâmpla și a ști exact ce metode și cum aș trebui să aplic toate informațiile luate de aici pentru următorul meu succes în agricultură și implicit de a supraviețui în situația curentă din agricultură, pentru că e un pic de supraviețuire în momentul de față. Vorbim despre adaptare și ne întoarcem la ce vorbeam ceva mai devreme, contextul geopolitic, nu mai spun ce se întâmplă și la noi în țară, cam toate parcă merg împotrivă, schimbări climatice și așa mai departe. Aceste cursuri au avut darul să vă arate direcția bună sau măcar să vă îndrume spre o cărare, ceva care să fie una fericită pentru ferma dumneavoastră? Da. Inclusiv de la strategia de a lucra efectiv pământul, până la strategiile puțin mai mari și mai complexe de a dezvolta ferma și pe orizontală. În primă fază acum suntem în reașezarea tehnologiei, care ia puțin timp, nu e ușor, trecând din convențional în no-till, minim-till, și dezvoltări de alte ramuri, poate și un pic de producție în viitorul apropiat, cam acolo tind să ajung. Deși am mai participat la astfel de cursuri, acest curs mi s-a părut unul diferit și din punct de vedere al consistenței și al calității activităților petrecute aici. Și aici mă refer în primul rând la oamenii pe care i-am cunoscut, antreprenori cu adevărat în agricultură, oameni cu mare experiență umană și profesională și m-am bucurat să fiu aproape de ei în tot acest timp, descoperind lucruri noi, lucruri frumoase și lucruri utile pentru mine din punct de vedere personal, dar și profesional. Mai departe, calitatea informațiilor care au fost oferite și diversitatea lor, sper că mă vor ajuta în continuare în parcursul meu profesional. Relațiile cu fermierii s-au îmbunătățit în sensul că ați privit altfel lucrurile, cum a spus și dumneavoastră mai devreme, ați văzut omul din spatele fermierului. Însă, merg mai departe, veți continua relațiile cu ei? Veți rămâne în această comunitate? Cu siguranță, asta în primul rând e în fișa postului și lucrul ăsta se va întâmpla, dar și eu mai departe, din experiența profesională pe care o am, vreau să dau înapoi către ei și vreau să facem acest schimb de cunoștințe, de informații tehnice, de legături comerciale, de ce nu. Care a fost cel mai frumos, cel mai interesant lucru care a plăcut la acest curs? Păi au fost mai multe, dar așa cum am spus, mă întorc la faptul, la propoziția cu care am început, oamenii. Deci, practic, în spatele unor business-uri puternice, unor comunități profesionale puternice sunt oamenii. Și aici am descoperit oameni de mare valoare. Sigur că și celelalte aspecte legate de informațiile dobândite sunt și ele prețioase. Acum rămâne să le punem în practică și să le gestionăm cât mai bine pe viitor. Programul Antreprenor în Agricultura 4.0 se adresează fermierilor activi, fără limită de vârstă, care au minimum 5 ani de experiență managerială, cât și absolvenților programului Tineri Lider pentru Agricultură, derulat de Clubul Fermierilor Români. Un om informat este cu un pas înainte, este un om puternic.
Chiar este nevoie ca într-o nouă era agriculturii, era digitalizată, cu tehnologii noi, roboți, drone, legislație nouă. Gândiți-vă numai că legislația fiscală s-a schimbat de 540 de ori în anul trecut și cred că acest lucru subliniază această participare la asemenea cursuri ca să reactualizăm cunoștințele noastre. Ați creat deja o comunitate și când spun o comunitate mă refer la seria a treia acestui curs, pentru că s-a întâmplat și la celelalte serii. Discutați deja despre viitoarele afaceri, poate chiar ați încheiat deja primele, măcar la nivel teoretic, primele legături cu ceilalți fermieri prezenți la acest curs. Da, bineînțeles că atunci când intri într-o sală de curs și întâlnesc mai mulți oameni, mai ales care lucrează în același domeniu, încep să-i cunosc din ce în ce mai mult și cunoști activitatea lor și încep să legi chiar legături de business. Eu pe partea de cartofi și ceapă am întâlnit un coleg care e producător de ceapă și o să începem împreună să valorificăm acest produs cât mai bine în favoarea fiecăruia dintre noi. În urma cursurilor absolvite în cadrul programului Antreprenor în Agricultura 4.0, fermierii și-au consolidat cunoștințele prin schimburi de experiență și analize ale metodelor de dezvoltare aplicate în cele mai performante ferme din România, prin punerea împreună a informațiilor rezultate din proiecte de succes și eșecuri, prin disponibilitatea celor care fac parte din comunitatea fermierilor performanți de a lansa noi afaceri împreună și de a constitui noi forme de asocieri. Astăzi vorbim despre un număr de peste 70 de fermieri performanți la nivel național din toate regiunile țării care fac parte din comunitatea Antreprenor în Agricultura 4.0. Acești fermieri nu doar au beneficiat de calitatea trainerilor pe care noi le-am oferit în cadrul acestui curs, nu au beneficiat doar de interacțiunea dintre ei, nu au beneficiat doar de informațiile punctuale la acel moment, ci au intrat într-o comunitate în care au acces la informații coerente, concrete și corecte pe termen mediu și lung, se întâlnesc în mod regulat, organizăm în fiecare an vizite în fermele colegilor, astfel încât ei să rămână într-o interacțiune nu doar online, ci și fizică, pentru că vorbim despre interacțiunea umană și fermierul român înțelege mai bine ca oricine lucrul, atât cu natura cât și cu omul. De asemenea, organizăm seminarii tematice pe parcursul anului, astfel încât aceștia să rămână într-o simbioză și să poată împărtăși din experiențele lor. Concepția de întotdeauna ai loc de mai bine prinde foarte bine aici. Prinde foarte bine, în permanență actualizăm curicula, în permanență trainerul face referire la zona practică, cursanții intră într-o acțiune, de asta și unele zile de curs au ajuns de la 8 ore până la 12 ore, pentru că există interacțiune și interes din partea acestora. Și mai mult decât atât, nu oferim doar cursuri specifice sectorului agricol, oferim cursuri dedicate leadership-ului și modului fermierului român de a se adapta ecosistemului pe care îl desfășoară în această perioadă. Și dau exemplu de câteva cursuri foarte apreciate de către toate seriile de cursanți: influență și inteligență emoțională, fizionomie, comportamente și tonalitatea vocii. Este foarte important ca fermierul să înțeleagă interlocutorul, pentru că se întâlnește cu diferite persoane terțe, fie ele reprezentația unor persoane juridice, furnizori de inputuri, furnizori de utilaje agricole, furnizori de piese și așa mai departe, și trebuie să înțeleagă modul în care acel agent de vânzări îi se adresează, să înțeleagă abordarea prin care poate să-și optimizeze următoarea achiziție. Ce urmează? Seria 4-a, când începe, care este desfășurătorul? Seria 4-a începe, firește așa cum am anunțat mai devreme, la mijlocul sau spre finalul lunii noiembrie. Înscrierile deja au început, există un formular pe pe site-ul clubului, secțiunea formare Antreprenor în Agricultura 4.0, unde cei doritori îi așteptăm cu drag să facă parte din această comunitate și să înțeleagă, în primul rând, curicula. Să înțeleagă curicula pe care noi o propunem. Înțelegerea curiculei se realizează prin interviuri pe care le avem individuale, moderate de mine, cu potențialii candidați, astfel încât să înțelegem care sunt așteptările cursantului
și ceea ce putem să oferim noi. Pentru că în funcție de interacțiunile din cadrul acestor interviuri, eu, ca manager de program, actualizez și modific într-o anumită formă curicula astfel încât să răspundă nevoilor acestuia. Firește, baza, scheletul rămâne același prin intermediul unor cursuri standard care au rămas și vor rămâne veșnic apreciate de către fermieri. Că ne mândrim cu aceste două cursuri cele mai cunoscute, că Clubul Fermierilor are și alte cursuri și alte acțiuni pe care le promovează, dar Antreprenor în Agricultură 4.0, care se adresează fermierilor deja în activitate, și cel de tineri lideri, cel care se adresează tinerilor care urmează să preia afacerile sau să vină alături de fermieri mai în vârstă, deja consacrați. Așa cum am spus, ne mândrim, e a treia serie. S-a nimerit să fiu președinte în exercițiu acum și vreau să precizez și faptul că în seria trecută și eu am fost cursant, am luat parte la aceste cursuri și da, ne dorim ca din fiecare serie să participe tot mai mulți cursanți, pentru că sunt informații prețioase, informații care ne ajută cu atât mai mult în această perioadă dificilă, plină de provocări, de schimbări pe care o traversăm. Da, pentru că am vorbit deja cu câțiva dintre cursanți și au spus că, iată, vine acest curs chiar foarte bine reprinde, pentru că perioada pe care o traversăm este una mai mult decât tulbure. Sunt încântați, am reușit să particip la 2 dintre cursuri la Predeal, care au avut loc la Predeal, i-am cunoscut, sunt niște oameni minunați, la fel cum de altfel sunt toți fermierii pe care îi cunoaștem, oameni deschiși, și cu atât mai mult participând la aceste cursuri, le-am spus de la început că deja fac parte dintr-o comunitate mai mare, dintr-o nouă familie, la care tot timpul suntem cu toții conectați și în orice moment când se confruntă cu o problemă sau pot să apeleze, pot să ceară sfatul sau să împărtășească cu colegi și să reușească să găsească o soluție mult mai rapid. 5 ani în urmă ne-am decis să ne implicăm în transformarea agriculturii românești pentru a o transforma prin oamenii care lucrează într-una competitivă, într-una rezilientă și într-una performantă. Ne-am dat seama atunci că cea mai grea, dar și cea mai sigură cale de a o transforma este să formăm și să transformăm oamenii care lucrează în agricultură. Și am început cu un program care se numește Tineri Lideri în Agricultură și care a format deja 5 generații de tineri, de lideri în agricultură. Și am decis atunci că trebuie să lucrăm pentru formarea de antreprenori. Antreprenori pentru agricultură, îl numim noi Agricultură 4.0, care să folosească tehnologii noi, care să folosească modele economice noi, care să folosească instrumente de gestiune a riscului noi, care să lucreze într-o comunitate în care să fie mai puternici, mai capabili să afle repede eșecurile, să înțeleagă repede beneficiile unor căi noi prin care să ajungă la succes. Astăzi am încheiat cursurile pentru cea de-a treia serie a programului Antreprenori în Agricultură 4.0. Sunt oameni extraordinari care vor continua într-un proces parte a acestei formări să înțeleagă împreună cum să transforme business-ul pe care îl gestionează, vor face parte dintr-o comunitate care va face nu doar schimb de experiențe, dar afaceri noi și vor fi modele pentru cei din jurul lor, pentru comunitatea de oameni de afaceri din zona unde practică agricultură. Le mulțumesc!